cu ocazia Zilei Mondiale de luptă împotriva fumatului, care este pe 31 mai, Spitalul de Pneumologie Câmpul Lung, Spitalul Municipal, Colegiul Medicilor și Ordinul Asistentelor și Moașelor din România au hotărât să demareze o serie de acțiuni de conștientizare a populației asupra riscului pe care îl reprezintă fumatul. Vom începe cu o mică sesiune de comunicări, pe care noi am numit-o simpozion, dar este o sesiune mică de comunicări, care va avea loc vineri, 31 mai, la ora 16, în sala mare a primăriei. Sesiunea de comunicări se numește "Fii tu însuți, renunță la fumat". Instituțiile cu rol în promovarea și susținerea sănătății în Câmpul Lung, și anume Spitalul de Pneumologie Câmpul Lung, Spitalul Municipal, Colegiul Medicilor și Ordinul Asistenților Medicali Generaliști, moașelor și asistenților medicale, organizează în data de 31 mai 2013, cu ocazia Zilei Mondiale Antifumat, manifestarea științifică pe tema "Fii tu însuți, renunță la fumat". Din Comitetul de Organizare al manifestării fac parte directorul medical al Spitalului de Pneumologie, dr. Anca Dumitrescu, managerul Spitalului Municipal, dr. Grigore Stănescu, reprezentantul Colegiului Medicilor din județul Argeș, dr. Tabita Stămoiu, și președintele Ordinului Asistentelor, filiala Argeș, Estera Ambruși. Evenimentul se desfășoară în sala mare a primăriei Câmpul Lung, cu începere de la ora 16, realizarea acestuia fiind posibilă cu ajutorul autorităților locale. În cadrul manifestării vor fi prezentate lucrări științifice, tematice, atât de către medicii din spitale, cât și de către asistenții medicali. La manifestare sunt așteptați reprezentanții societății civile.